În familia Țolu, o zi bună începe cu micile noastre ritualuri și, desigur, cu un duș revigorant. Iubitule, ce miroase așa bine? E gelul de duș de la L'Oréal Men Expert din gama Hydra Energetic, noile mele produse de skincare. Dimineața și seara folosesc gelul de curățare din această gamă, care este îmbogățit cu guarana și vitamina C și care îmi lasă întotdeauna tenul curat și o plăcută senzație de prospețime. Dar asta nu e tot. Iubitule, sunt și eu pe aici. Ai uitat? Hai să-ți arăt arma mea secretă. Nu, că nu mă las nici eu mai prejos. Game on! Crema mea de zi Revitalift Laser este îmbogățită cu argirelină și proretinol, un puternic duo anti-îmbătrânire. 1-0 pentru mine! Crema mea antioboseală ajută la estomparea cearcănelor și a ridurilor și lasă pielea cu un aspect fresh și sănătos. Da? Stai să vezi ce minuni face serumul meu Revitalift Laser cu tripeptide. Păi și eu folosesc un serum. Există serum pentru bărbați? Wow! Egalitate! Serumul Revitalift Laser combină argirelină, tripeptide, acid hialuronic și vitamina C. Acesta hidratează intens, estompează ridurile și oferă un aspect mai tânăr și mai sănătos pielii. Serumul Hydra Energetic cu vitamina C îmbunătățește luminozitatea pielii și energizează tenul, oferind hidratare pe termen lung și un fil răcoritor. Dar eu am asul din mânecă. Cu crema de seară Revitalift Laser te-am închis. Joci la intimidare? Doar un fir? Când vreodată doar un fir. Mulțumesc, iubitule! Hai că întinerim frumos împreună. Cum spui tu?